BMW X7. Doar ce l-am prezentat pe canal. Și atunci ce caută BMW X7 din nou pe canal? Asta e mă că nu e BMW X7, e nou Nissan X-Trail, dar ziceți vă, uite, are aceleași faruri. Farurile aici, luminile de zi, semnalizările aici. Este cel mai mare SUV disponibil de la producătorul Nissan în România, așa cum și X7 e cel mai mare al producătorului BMW în România. Ambele se fac în America, sau mă rog, și în America. Noi primim varianta de Japonia. Ambele au 7 locuri, ambele au motoare multiplu de 3. Adică 3 pistoane ăsta, 6 pistoane X7-le. Ce să mai e aceeași mașină? Bogdane, ia pune un X7 pe ecran și acum pune-i la Nissan-ul ăsta niște buci de la de BMW. Ziceți voi că nu e BMW X7. Și mai e o similitudine între ele. Ambele sunt făcute pe platforme împărțite și cu alte modele din respectivele game. Deci, practic, aceeași mașină. Astăzi este o zi de Red Bull. Cine știe clipurile mele în care eu beau Red Bull știe că sunt un pic mai nebune, așa, mai energetice. Motivul pentru care eu beau Red Bull este pentru că nu mai vreau să mai facem pauză și să fiu energizat la clip, pentru că mai încolo avem podcastul la Promotor cu domnul Călim Popescu Tăricianu și o să-l întrebăm de ce avem gropi, de ce nu avem infrastructură și așa mai departe. Da? Nu uitați că și podcastul pe Promotor și nu uitați că avem și grupul de Telegram în descriere, da? Să puteți vorbi cu mine live. Bine, eu intru mai rar că muncesc 15 ore pe zi, dar cine e pe grup știe că răspund. Acum, nu mai lungim, vine mașina de gunoi, mașini cu Luci Popa, începe. Pa! Dar înainte de toate, am pus Fordul la vânzare. Contactați-mă pentru detalii, vă dau raportul cal vertical gratis. Însă, dacă nu vreți să cumpărați Fordul și vreți să cumpărați altă mașină, raportul cal vertical cu 20% reducere din linkul din descriere, pentru că urmăriți mașini cu Luci Popa, vă poate spune dacă mașina a fost furată, mătrășită la kilometraj, inundată, de America, taxi sau dacă s-a ascultat manele în ea. Ce-i drept, Car Vertical nu are toate răspunsurile, dar dacă iei mașina pe nevăzute din străinezia sau nu ai mecanic, nu ai reprezentanță unde să o duci, raportul Car Vertical poate fi o unealtă utilă. Bun, hai să vorbim despre prețuri. În România avem 3 tipuri de motorizare și 4 echipări. Noi nu primim versiunea aia Kelaiser Vizia, care în loc de infotainment are un radio din ăla 2D, cum era la Cielo. Dar versiunea cea mai cheală este Accenta Mile Hybrid, 36.000 de euro cu TVA și mai scazi undeva la 3.000 și un pic cu Rabla, că vine Rabla 2023 acum. Dacă vrei una full hybrid, e-Power, da? 41.000 de euro în echiparea Accenta. Dacă vrei una cu tracțiune integrală, e-Power, e-Force, 43.000 de euro, mai scas 3.000, evident. Toate au aceeași reducere pentru că toate sunt încadrate la hibride prin Rabla, deși Mile Hybrid-ul e o frecție la piciorul de lemn, dar nu contează, atât din cât primești reducere, eu zic că e bine. Și noi avem aici, da, versiunea de top, Tecna Plus, sunt 4, Accenta, N-Connecta Plus. Nu există N-Connecta, dar există N-Connecta Plus, Tecna și Tecna Plus. Și noi avem un Tecna Plus, e-Power, e-Force, cu tot ce vrei pe ea, adică undeva la 54.700 de euro cu TVA inclus. Care, să fim sinceri, e un preț destul de bun dacă să o compar, nu știu, cu Mazda CX-60, cu toate că e plug-in hybrid și are mai multă putere. Dar prețul e bunicel dacă este să mă întreb pe mine. Mașina a crescut, e mai mare, construită pe platforma CMF CD, da, pe care o împarte cu Nissan, Qashqai, cu Renault, Austral, cu Renault, Coleos și mai departe, cu toate că a crescut mașina și platforma a fost îmbunătățită constant. Spre deosebire de Cașcaval, asta are independentă pe toate versiunile și poți să-ți iei 7 locuri doar dacă alegi versiunile Mile Hybrid sau e-Force. E-Power-ul cu tracțiune în față nu poate avea 7 locuri. De ce? Habar n-am. Mă rog, hai să arătăm mașina. Ca de obicei, începem cu farurile, cu luminile. Farurile cu LED sunt standard, da, pe Accenta. Dacă vrei faruri LED din astea cu reflector, adaptive, auto-leveling și spălătoare, e bine, atunci te duci la N-Connecta. Dacă vrei semnalizările astea dinamice, ce ori însemna secvențiale, trebuie să te duci pe Tecna, la fel și cu proiectoarele de ceață, trebuie să te duci la Tecna. Asta e Tecna Plus, deci evident le are pe toate. Apropo, farurile bat bine, merg bine, nu le-am găsit defect până acum. Ce sunet de privighetoare are! Și pe far mai scrie Nissan Intelligent Mobility X-Trail. Așa, LED-uri și pe oglinzi. În spate avem LED la stop, bec la semnalizare, LED la ceață și evident la frână avem tot LED-uri. Însă, dacă nu ai versiunea Tecna
și marșarierul e tot bec. Și dacă ai Tecna LED, de ce nu l-au făcut din start să facă un singur model? Cât îi costa? Cât? Bun, hai să vedem botul mașinii. Grila Nissan tradițională, noua siglă, tot ce este cromat, da? Vedem de la Tecna în sus. Deci n-ai Tecna, n-ai crom. Avem prize de aer reale, spre surprinderea multora, și ia fiți atenți aici. Aluminiu! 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 Exact ca la Nissanul Qashqai. Garda la sol este 201 mm, însă nu trebuie să vă faceți griji pentru că ai 29 de centimetri aici în față ca să te urci sau să nu atingi bordurile atunci când parchezi. Protecții de plastic avem, ia uite, gardă la sol avem, adică ai loc să bagi un pumn. Jantele 18 de la Tecna, 19 și de la Tecna plus 20, însă mașina asta are jante pe 19 pentru că are anvelopele de iarnă și am înțeles că pe anumite piețe mașina vine cu Michelin Cross Climate, vine cu all season-uri de fabrică, ceea ce înseamnă că nu mai trebuie să mai schimbi anvelopele, ceea ce e foarte mișto. Și cu Cross Climate-uri, varianta asta, e-Power, e-Force, cu jante pe 20, cu Cross Climate, a trecut testul elanului cu 74 de km pe oră, care e o variantă, o valoare foarte bună pentru un SUV de 2 tone, dacă este să mă întrebați pe mine. Da. McPherson pe față, nu avem suspensii adaptive, discuri ventilate pe față și diametru de bracaj undeva la 11,1 metri. O valoare bună pentru o mașină din clasa asta. Asemenea lui ID Bazu, pe care l-am prezentat pe canalul lui Automaster, am avut Kumo Wintercraft de iarnă pe mașină, SUV, exact aceleași anvelope, că și pe bază au pus tot de SUV. De 55 pe 19. Dacă alegeți versiunea, sau asta e versiunea Tecna Plus, dacă aveți Tecna Plus, jantele o să aibă lățime sau anvelopele o să aibă lățimea de 2,55. E o diferență mare între astea de 18-19 și alea de 20 la lățime. În spate avem, după cum am spus, independentă, suspensie independentă, avem punte și avem discuri ventilate pe puntea spate, indiferent de configurația mașinii. Asta este bine, pentru că diferența dintre un Qashqai, un X-Trail de bază și X-Trail-ul ăsta, cât credeți că e? 300 de kilograme. Lilițață. Accenta, cu toate că e versiunea de bază în România, nu vine cheală. Adică vine cu senzor de parcare față-spate. Însă, de la Tecna, ai senzor de parcare laterali. Du-te, bă! Adică ăștia nu vin în standard, nu sunt senzorii față. Și nici ei nu sunt senzorii spate, sunt senzori de parcare lateral care vin pe Tecna, ești nebun. Asta în condițiile în care camerele 360 de grade, round view monitor ăsta, vine în standard pe N-Connecta. Deci tu poți să ai camere 360 de grade cu senzori față-spate, dar fără senzori laterali pe N-Connecta. Ce chestie! Bun, astea sunt oglinzile, nimic nemai văzut. Electrice, viabile electric, încălzite. Și toate astea vin în standard, ceea ce e foarte mișto, pentru că oglinzile sunt singurul lucru încălzit care vin în versiunea de bază. Dacă vrei altceva încălzit, trebuie să te duci la N-Connecta, dar la N-Connecta, da, ai scaune, față, spate, volan și parbriz încălzite. Cheia este exact ca la cașcaval, da, ne întoarcem pe spate, da, ia fiți atenți aici, pac, scoatem cheia, la fel ca la Nissan Qashqai e făcută în China, cu toate că aia era făcută în Anglia, asta e făcută în Japonia, e cheie tip supozitor și când o închizi are aici un becul, se aprinde becul ăsta, cu toate că pe aici ar fi senzor, dar mă rog, nu contează. Așa, avem keyless entry doar în față și avem keyless entry în standard de pe Accenta, bă, ești nebun, deci nu mai trebuie să plătești, indiferent de ce variantă ai cheia asta. Închidem frumos aici din cheie, hai să vedem, are funcția Volkswagen. Hai bă, cobori. Și înainte să vedem dacă se ridică, ele coboară din cheie, geamuri duble pe față, însă nu știu dacă toate X-Trail-urile vin cu funcția asta, geamuri simple pe spate, perdeluțe aici în spate avem de la N-Connecta în sus și se închid, vă spun eu de acum, se închid ambele din cheie, vreau să văd dacă se închid din... Ce mă? Nu se închid din... Oh... Nu se închid din keyless. Asta e păcat. Puteau să se închidă. Dar, na, se închid. Toate geamurile spate nu coboară de tot. Da? Și hai să vedem și materialele aici. Avem așa. O, moale, moale, moale. Aici nu o să dăm că e texturat și aici tare. Iar buzunarele nu sunt foarte mari, exact ca la Qashqai, și îți spune, nu ai voie cu pahar, da? Decât cu sticlă sau cu doză închisă, că altfel vei vărsa. Da. Dar materialele sunt bune și ușile acoperă, trebuie să-mi iau Red Bull-ul, pragurile.
Apropo, avem și elementul ăsta aerodinamic mic aici. Cred că e aerodinamic. Da, dacă știți voi altfel să-mi spuneți. Eu cred că e aerodinamic, e un fel de paravânt din ăla micuț, așa făcut ca să mai reducă din turbulențe. Hai să vedem. Geamuri antiprost. Eu sunt prostul. Are. Dar n-am eu forță în cap atât de mare. Wow! Deci probabil dacă mă prindea aici, prindea beregata, se ducea. Hai să vedem dacă are și în spate. Are și în spate. Da, dar de data asta nu mai pun capul. Deci, bravo Nissan. Și acum hai să vedem și materialele în spate. Ia să vedem. Ia. Tare, nu mai e moale. Moale. Tare. Deci în afară de bucata asta, materialele sunt la fel. Și, asemenea lui Nissan Cașcaval, ușile spate se deschid la 85 de grade. Credeți că se deschid la 90, dar nu. 85 de grade, astfel încât intrarea ta să fie facilă în interiorul lui X-Trail. Și dacă vrei să-ți încui soacra, pac, ce ai loc aici. Al trebui să-l numească soacră loc. Întrerupem programul obișnuit pentru a vă spune că și pe stopuri scrie Nissan Intelligent Mobility X-Trail. Totodată de pe N-Connect avem și geamuri fumurii. Ca să nu vezi. Alo, e cineva aici? Nu e nimeni, că nu se vede. Da, și opțiunea de plafon în 2 nuanțe. Așa merg proprietarii de X7, știi? Când se duc la mașină, uite așa. Da, au mâinile în buzunar, că le-e frig, n-au bani de mânuși și au luat X7. Păi se duc așa. Hop. Hâț. Hop așa. Hopili. Hătăra. De data asta nu mai trebuie să mai înjur ca să intre pe filmare. Hai mă. Dar exact când am început să o înjur, a început să meargă. Uite ea. A vrut. Doamnelor și domnilor, haion acționabil electric, da, în echiparea Tecna și mai sus. Pentru că nu avem săgeată, asta înseamnă că odată apeși, odată coboară și odată urcă acest haion. Doamne, cât m-am chinuit. Ei, dacă vi s-a părut că m-am chinuit cu haionul, stați să vedeți acum cu tot portbagajul. Dacă nu vrei să-l deschizi prin cazacioc sau din cheie, ți-ai apăsat pe butonul de hold, aici mânerul, da? Și apeși pe el, se deschide, doar că nu e aici, e aici. Da? Deci tu, paca. Nu, aici e. Un pic mai jos. De ce nu? De aici încui mașina. De aici o descui. Ce tare. Are un buton separat și pentru asta. Și el se deschide. Ei, și acum, vai de steaua noastră. Hai cu ce să începem. Dacă ai toate cele 7 locuri sus, ai 120 de litri portbagaj. Gata, rigida. Bun. Ce mai avem aici? Kitul de pană, că nu avem roată de rezervă. Apoi, dacă ridici și chestia asta, observăm așa, că avem bateria mașinii și subwooferul sistemului de sonorizare Bose. No highs, no lows, must be Bose. 10 boxe, vine de la Tecna. Da, o să vorbim și despre combinațiile de sistem audio un pic mai târziu. Bun, am terminat cu partea ușoară. Acum, dacă vrei să încarci ceva, e o priză de 12 V. Ce e mișto e că ai aici loc pentru centurile de siguranță, ca să nu se bălângăne țaca-paca peste tot. Acum, partea bună este că tu poți rabata bancheta, da? Dacă ai copertina acolo. Problema e alta. Pentru tu nu poți să împingi scaunele dacă nu te duci aici, da? Și nu dai scaunul mai în față. Acum te duci pe partea elaltă. Așa, bun. Ai dat scaunul în față. Da. Ai rabatat bancheta. 485 de litri. Observăm că avem și suporturi de pahare. Da. Acum, dacă vrei, poți să iei copertina. Da, doar că trebuie să fie înalt. O las acolo, că n-ajung. Așa. Ce mai poți face cu bancheta? Deci 485 de litri. Dacă n-ai 7 locuri, ai 575 de litri. Ei, și acum, bancheta este pliabilă, da? Dacă vrei să o pliezi de tot, o pliezi foarte ușor așa. Ce îmi place este că nu are cotieră, pur și simplu al treilea loc devine cotieră, da? Și ai aici suportul de pahare pe care îl vezi din portbagaj. Ai loc și pentru centurile de pe rândul al doilea. Un lucru foarte bun. Dacă vrei să dai astea mai în față, să ai mai mult loc sau să intri în spate, poți să faci asta. Dacă vrei să ridici după aceea bancheta, ea se ridică într-o poziție verticală, dar dacă vrei să stai mai pe spate, și știu oameni care au trăit ani de zile fără să știe că au asta la mașină, să dea bancheta mai pe spate, da? Deci țineți minte. Și în configurația asta
Mi-am prins mâna. Uite, mi-am prins mâna. Deci mare atenție la chestiile astea, vedeți? Gata, mă doare de nu mai pot, dar pentru voi fac orice. Așa. Uite, acum nu vrea, da? Nu vrea, efectiv, nu vrea. Nu știu de ce nu vrea. Da, mă. Pentru că așa nu faci decât să intri în mașină. Dacă vrei să coboare de tot, tragi de la maneta asta. În poziția asta ai 1300 de litri portbagaj. Dacă ai varianta cu 5 locuri și le rabatezi, ai 1400 de litri de portbagaj. Doamne! Dar ce e mișto? Multe opțiuni de configurare, banchetă pe șină, spătar reglabil, suport pentru centură. E un loc foarte bun gândit de către cei de la Nissan. Mai puțin partea asta în care îți prinzi mâna aici. Hâț. Materiale compozite ca să-l facă mai ușor, cam cu 2 kg, exact ca la Nissan Qashqai. Și bancheta 40-20-40 de la N-Connecta în plus. Da? Deci dacă alegi Accenta, vei avea 60-40. Poate îți trebuie, poate nu. Cineva s-a distrat cu mașina asta înainte să o iau, că e spoită pe toate părțile. Dar nu contează. Avem așa, băț, antifonare, cheder, opritor din spumă, nu din cauciuc. Interesant. Iar ca sisteme de propulsie, toate n-au nicio legătură cu Renault. 3 motorizări. 1.5 mild hybrid, 3 pistoane turbo, versiunea normală, să zicem așa. După aceea avem un hibrid, exact similar cu e-Power-ul de pe Qashqai, doar că ceva mai puternic. Și același e-Power cu motor electric în plus. E-Force se numește. E-Power, E-Force. Noi avem e-Force-ul. Am testat e-Power-ul, am testat mild hybrid-ul pe Renault-uri. De fapt nu, pe ăla de 1.5 nu. Dar am testat pe ăla de 1.3. Nu mai contează, uitați de ăla. Așa, avem așa. Am testat e-Power-ul pe Qashqai și acum hai să vedem e-Force-ul pe X-Trail. Deci, motorul principal este unul electric. Da? 204 cai putere, 330 Nm pe puntea față. Pe puntea spate, fără legătură mecanică între aceste punți, da? Se află al doilea motor electric. Adică 128 de cai putere cu 195 de Nm. Neavând legătură mecanică, tot sistemul de tracțiune integrală este realizat electronic. O fi mai bun sau mai prost decât la vechile X-Trail-uri? Deocamdată nu știm, așteptăm testele oamenilor care fac chestia asta. Da. Împreună dezvoltă 213 cai putere, 525 de Nm. Astea sunt cifrele oficiale. Păi și atunci, ce mai e cu ăsta? Motorul pe benzină. Motorul pe benzină acționează strict ca generator, similar cum sunt locomotivele diesel electrice. De efectiv, generator. Motorul, culmea, este folosit să propulseze roțile doar pe versiunea mild hybrid. Pe e-Power și pe e-Force, nu, deloc. Dar motorul a fost gândit cu eficiența în minte. 1.5, 3 pistoane, injecție directă, turbo, raport de compresie variabil printr-un actuator care modifică această cursă a motorului. El este gândit să funcționeze tot timpul la o plajă din asta economică. El dezvoltă 158 de cai putere pe la cât? 4600 de rotații pe minut și undeva la 250 Nm între 2400 și 4400 de rotații pe minut. Însă astea sunt irelevante pentru că el la viteze mici tot ceea ce face este să încarce bateria. Dar este un hibrid în serie, dacă e să o luăm așa. E de fapt e o mașină electrică cu range extender, dar îl numim hibrid în serie. Pentru că motorul, încarcă bateria, din baterie se duce la motor. Dacă mergi pe un drum din ăsta de pădure, pietruit, dacă ești la vale și ai nevoie de frân de motor, whatever, e bine, atunci motorul încarcă bateria, adică el se aprinde automat, chiar dacă bateria mai are ceva curent în ea, se aprinde automat. Asta pentru că zgomotul motorului este amortizat de zgomotul de la rulare. La viteze mici, da? Se merge în plaja de turație mică, tocmai ca să nu deranjeze, ca să simți că te afli într-o mașină electrică. La viteze mari, motorul termic produce curent și acesta se duce fix la motor, adică nu mai trece prin baterie. Și atunci când accelerezi tare și vrei să-i tai ca animalul, atunci curentul se duce din baterie și vine și de la motorul termic, astfel încât să ai toți cei 213 cai putere și 525 Nm. Dar nu vă gândiți că mașina ar fi una rapidă, prinde 100 în 7 secunde și are o viteză maximă de 180 de km pe oră. Varianta cu tracțiune față prinde 100 în 8 secunde și atinge 170 de km pe oră. Deci se face schimb. 170 cu 8, 180 cu 7. Așa vă dați seama.
Consumul ei zic 6,4-6,5. Eu am scos jumate București, jumate exterior, am scos un 6,3, mergând total liniștit, legal, fără niciun stres. Deci mașina poate fi economică dacă vrei. Dacă îi dai, atunci se duce, 8-9, se duce. Dar, na, mașina asta e făcută să meargă cât mai economic. Acum, pentru că motorul termic este strict generator, nu avem cutie de viteze deloc. La revedere. Un singur raport pentru puntea față, un singur raport pentru puntea spate. Și ele merg în tandem, astfel încât să nu se încurce niciodată. Foarte bine, nu avem cutie de viteze. În schimb, avem frânare regenerativă, evident, fiind o mașină electrică. Iei piciorul de pe accelerație și mașina regenerează. Ai mai multe moduri și ai și un brake booster, ca atunci când apeși frâna și tu ai nevoie, vum, mașina să frâneze. O să vedem dacă frânele sunt punctul slab, așa cum erau la Nissan Qashqai e-Power, dar din câte am condus până acum, nu ar fi aceeași situație. Și mai avem un e-pedal step. Exact ca la e-Power, Nissan nu mai face e-pedal-ul cum făcea la Leaf, adică one pedal driving, iei piciorul de pe accelerație, mașina se oprește. Nu! Acum, iei piciorul de pe accelerație, mașina ajunge pe la vreo 7 km pe oră și după aia continuă să meargă. Să meargă. Să meargă liniștit. Deci nu mai avem e-Power, avem e-Power Step sau așa cred eu că se numește. Și a funcționat toată tehnologia asta cu motor pe generator. E silențioasă mașina. Mi-a scos pe decibelmetru 60,9 decibeli la 80 la oră pe traseul meu de test cu anvelope de iarnă. O valoare foarte bună pentru această clasă. Foarte, foarte bună. Se apropie de 59, care deja te duci sub 60, deja vorbim de mașini premium, de lux, etc. Astăzi o luăm invers, adică arătăm întâi locurile din spate, după aia din mijloc, după aia în față. Însă, ia uitați, pac, cât de repede se ridică scaunele, țaca-paca, imediat. Bun, hai să vedem. Te urci ușor pe prag aciliș. Așa, se vede clar că astea sunt scaune pentru copii. Da, pentru că eu stau foarte bine. În viața mea n-am văzut o tetieră care să-mi ajungă la coaste, aici jos. Adică dacă era un pic mai jos, mă ștergeam la cur cu ele, știi? Da, uite cât se ridică. Vezi? Că tu faci practic bancheta din tetieră o faci. Ceea ce e foarte mișto. Da? Uite, că ați văzut tetieră mai înaltă ca asta. Dar uite că stai bine. Într-adevăr, se vede că aceste locuri sunt pentru copii. Ia să vedem. Ok. Da, nu, eu stau bine. Ok. La cap, dacă ești mai înalt, s-ar putea să ai niște probleme. Vizibilitate ai, suport de pahar, ai cârlic, dar asta e pentru portbagaj. Ai priză de 12 volți, o ai aici dacă vrei să încarci ceva. Deci și pasagerii de pe al treilea rând au unde să-și încarce. Ai cotieră dacă vrei. Loc pentru 2 persoane este aici, doar că, na, la picioare s-ar putea să ai niște problemuțe. Și dacă ești înalt, na, la cap și stai așa crăcănat. Dar locurile sunt decente. Decente. Aș zice că bate Kia Sorento la și Hyundai Tucson cu 7 locuri. Așa, asta e părerea mea. Pare ceva mai risit locul. Dar e ok. E ok. Bă, ce tetieră, ești nebun. Ce tare. Dacă aș avea pălărie, mi-aș da-o jos. Dar e iarnă, e frig, am căciulă, așa că nu o dau jos. Dar jos pălăria pentru Nissan. Hai să vedem. Bancheta, da? Spațiul la cap. Ai trapa asta și te încurcă o țără. Da, cred că dacă ai 1,80 e decent. În schimb, ăsta e scaunul dat la maximum în spate. La maximum. Efectiv la maximum. Da, și eu încă mai am, nu știu, undeva la 21 de centimetri de loc la picioare cu scaunul dat la maximum în spate. Nu e nicio problemă, că dacă vreau, pot să mă duc așa, dacă am bagaje în spate și tot am loc. Uite, ăsta la maximum. Și tot am loc, că pot să bag picioarele aici. Da? Am plăsuță. Da? Vreau să-mi dau scaunul mai pe spate. Am mânerul ăla de care trag sau am streapul ăsta de curelușa asta de care trag aici. Stai ca barosanul pe spate. De la N-Conecta ai climatizare, USB-A, USB-C, guri de ventilație. Am impresia că la vechiul X-Trail nu erau. La vechiul Qashqai sigur nu erau. Dar la vechiul X-Trail nu știu dacă erau. Și banchetă încălzită pe puntea spate. Știu că am testat un X-Trail pe AutoVantage anul trecut, generația trecută. Apoi, dacă vrei să stai în centru, tunelul ăsta nu e foarte înalt și nu e foarte lat, pentru că nu ai nimic ce să treacă pe acolo. E aer curat, practic, că nu ai legătură mecanică. Apoi, cotiera e de fapt scaunul central. Da, loc să spui, nu știu, un telefon,
un ciocănel, un pahar, ce vrei tu. Ia stai, să iau Cola Zero lui Harry Potter și aici, ca și în față, sunt prea mari suporturile de pahare. Interesant. Apoi, dacă ai mâna lungă și vrei să stai și mai confortabil, fiți atenți aici ce au făcut japonii de ăștia, nu sunt sănătoși la cap. Pac! Uite, și stai și mai confortabil. Apoi, dacă vrei să o pui la loc, asta se mută odată cu bancheta. Deci, chiar dacă cu asta, de fapt, cu cea din dreapta. Deci, cum reglezi bancheta asta, așa va fi și locul central. Bă, tetiera e bine să știi că iese. Isofixurile, da, sunt aici, frumos, ieșite în afară. Și îmi place că, știți, de multe ori se întâmplă să iei centura și să o pui aici, pe locul central. Însă aici scrie center, ca să știi foarte bine că nu trebuie să o pui acolo. Avem mânere, da? Avem cârlige, avem lumini, avem trapa care se deschide, spațiu din belșug, banchetă reglabilă, da? Șezut glisabil, plăsuțe. Ce mai vrei, române, vorba aia? N-ai ce să-ți mai dorești. Și bancheta confortabilă, știi? Adică, ok, nu fie foarte profilată, dar e confortabilă. Bravo, Nissan. Încă o chestie. Arată Harry Potter acolo. Uite, încape sticla de 2 litri în buzunar. Nu se întâmplă la multe mașini așa ceva, să încape sticla de 2 litri. Da? Mai avem și perdeluțele de la N-Connecta. Bravo! Bravo! Ia hai să vă arăt un mic easter egg. În momentul în care pornești mașina, dar n-ajung la pedale. O să vă arăt un mic easter egg, dar trebuie să fiți foarte, foarte atenți când porneți mașina. Pac! Poziții de America. Ăsta e Nissan Rogue. Da, de America, nu este X-Trail-ul de Europa. Ha, ce tare! Au lăsat chestia asta acolo, dar doar la pornire. În rest e mașina de Europa. Mi-am dat acum seama că n-am zis de baterie. Bateria e aceeași ca la Nissan Qashqai e-Power, adică 2,1 kWh brut, 1,73 net. Da? Și e suficientă cât să pună în mișcare mașinuța asta. Fiind generator, încarci bateria, o descarci mergând, uite acum, a pornit să încarce și așa mai departe. Suficient cât să pună mașina asta în mișcare, la 1961 de kg la gol, deci aproape 2 tone. O umpli cu bagaje și cu oameni, undeva la 2400 masa maximă autorizată. Însă, detaliul interesant, scaunele spate adaugă 53 de kg la greutatea mașinii. Și vă mai zic o chestie. Mașina asta, 5 stele la testele de siguranță Euro NCAP, unele dintre cele mai bune scoruri la testele Euro NCAP, punct. La fel ca și Nissan Qashqai, cu care împarte platforma. Și garanția este aceeași, 2 ani sau 100.000 de kilometri, însă dacă plătești 1004 euro, e 980 de euro la Qashqai, deci mai scump un pic la X-Trail, poți avea garanția până la 5 ani și 150.000 de kilometri, pe care eu zic să o luați. La mașinile noi nu se știe niciodată ce poate pica, așa că mai bine să fie acoperit. Mașina merge cu benzină de 95, rezervor de 55 de litri, etanol 10% și îți spune foarte frumos aici că dacă bagi din bidon, trebuie să ai o pâlniuță din aia. Dacă bagi benzina de la pompă, aștepți 5 secunde, după aia o scoți. Nu o scoți imediat, aștepți să curgă ce mai rămâne pe pompă și spune clar, nu ai voie să speli rezervorul, chiar dacă are, vedeți căpăcel din ăsta, nu ai voie să speli rezervorul la presiune. Evident, rezervorul deschis. Pentru vizibilitate sporită, cei de la Nissan folosesc acum montanți A ceva mai subțire, exact ca la Nissan Qashqai. Și oglinzile sunt montate pe uși, tot așa pentru vizibilitate sporită. Mai mult se folosește o tehnică ceva mai bună de sudură, astfel încât mașina să fie mai rigidă torsional, cam ca spatele meu. Totodată s-a folosit și mai mult material fonoabsorbant, cum s-a văzut la testul cu decibelmetrul. Hai să vorbim despre scaune! Dacă vrei reglaj pentru înălțime la pasager, trebuie să te duci la N-Connecta. Dacă vrei scaune din piele ecologică, electrice, cu memorie, trebuie să te duci la Tecna. Dar dacă vrei această piele în mai multe nuanțe, printre care și bejul ăsta, eu nu i-aș zice bej, dar mă rog, ei așa zic bej, piele, nu totul e piele naturală, dar parțial piele naturală semi-anilină, trebuie să te duci la Tecna Plus, adică varianta pe care o avem aici. Durează 25 de zile să facă pielea pentru scaunele astea și 60 de minute pentru ca robotul să matlaseze cusăturile alea în piele. 60 de minute, o oră, 3600 de secunde. Eu n-am problema asta, dar sunt multe persoane înalte care au problemă și dau cu genunchi. Da? De la echiparea Tecna au pus aici
material moale ca să nu mai dai cu geronchi. Și vine dotare pe echiparea Tecna. Băi, tată, băi. În caz că faci accident lateral, ca să nu te lovești cap în cap cu nevasta cu care te ciondănești fiecare zi, ai un airbag central care te protejează împotriva capului de nevastă în caz de impact lateral. Deci o să vorbim despre spații de depozitare imediat. Ia să vedem. Torpedo, cotiera e suficient de încăpătoare ca să încapă Nelu Ciocănelu. Hai să vorbim materiale. Moale! Moale! Aici e tare, texturat, chiar dacă arată lemn, nu dăm. Tare! Tare! Moale! Tare! Aici nu dăm, că e tot așa e texturat, nu dăm unui texturat. Moale și aici jos, na, evident, tot tare. Materialele în general sunt bune, asamblarea e bună, nu se mișcă nimic, nu troncă nimic, nu bate nimic. Asamblare japoneză, ce să mai. Spații de depozitare, aici putem spune că Nissan exagerează puțin, pentru că în buzunare ai loc să zicem, hai, suficient, nu e exagerat, dar e suficient. Ai un wireless charger să încapă și un Galaxy Fold. Suporturile de pahare sunt atât de mari încât nici măcar o sticlă de 0,5, ăștia sunt suporturi de sticle de 1 litru, da? Și o să se miște în stânga și în dreapta pentru că nu ai cum să le fixezi. Deci au exagerat. Mai ai un spațiu de depozitare aici pentru probabil cheie. Ia să vedem. La fix încape cheia. Un torpedou unde încape ciocănelul, unde încape și asta. Mai ai un loc pentru cheie și aici, foarte mișto. Aici ai un preșuleț ca să poți să scoți să-l cureți. Deci e mare torpedou. Cortiera, pardon. Torpedou este neamortizat, dar este iluminat și necapitonat. Deci și buzunarele din dreapta sunt la fel. Mai avem aici foarte frumos suport pentru ochelar capitonat și cam atât cu spațiile de depozitare. Hai cu ergonomia. Bun, ergonomie. Îmi pun scaunul pe memorie. Volanul bun, subțire, ergonomic, așa cum îmi place. Butoanele de pe volan ușor le înveți. ProPilot-ul, da? Deci în standard vine cu pilot automat. Pe N-Connecta vine cu ProPilot-ul, adică sistemul să meargă singur, să schimbe banda să meargă singură, să țină banda singură. Și pe Tecna ai ProPilot Park, să-ți parchezi automat. Da? Butoane pentru geamuri, oglinzi, totul unde trebuie, memorie la scaun unde trebuie. Aici ai sistemul de asistență directă pus acolo, dacă vrei să-l activezi. Head-up display pe care o să-l arătăm imediat, tot butonul de aici. Buton de portbagaj, așa, și luminozitate pentru tablou de bord. Toate aici, semnalizări, faruri, ștergătoare exact unde trebuie. Aici mai avem butoane pentru luminozitate, melodie, volum plus cameră. Foarte mișto ca ergonomie aici. Climatizare, tot ce înseamnă climatizare, butoane fixe, arată ca un amplificator din anii 80. Îmi place la nebunie, toate comenzile unde trebuie, inclusiv scaun încălzit, volan încălzit, climă pentru spate, da, parbriz încălzit, deci toate comenzile sunt la vedere. Bravo! USB-A, USB-C, bravo! Că pun și priză de 12, butonul de start, wireless charging, totul ergonomic. Aici butoane e-pedal, EV mode și parcare automată. EV mode e ca să ieși din parcare fără să te deranjezi pe cineva, că așa nu poți să mergi mare brânză pe electric. Schimbătorul de viteze luat de la Nissan Ariya și Qashqai e-Power. Frână de parcare electrică, auto hold, modurile de rulare. Avem sport, de fapt avem off-road, snow, standard, eco și sport. Ce mai avem la ergonomie? Aici, da, avem lumină la parasolar. Parasolarul nu este extensibil, avem mâneri la toate ușile. Parasolarul e extensibil pe varianta de America, da, și trapa foarte frumos, o deschizi de la acest buton, foarte simplu. Interesant este că nu avem LED-uri la plafonieră, da, sincer, nici nu mă mai interesează. Ia, și vreau să arătăm ceva, că nu arătăm des asta, dar hai să arătăm și asta, da, paravântul ăsta, foarte mișto, da, și foarte solid, pare de calitate așa față de alte mașini. Bun, mi-a plăcut. Am uitat o chestie la spațiu de depozitare. Da, pentru că e mașină electrică și nu avem nevoie de tunel de transmisie. Ia uite, mai avem aici un spațiu de depozitare cauciucat frumos pe care scrie Nissan Established 1933, da, la Yokohama, doar că atunci mașina nu se numea Nissan, se numea Datsun. Ecrane infotainment combinații. Vizia nu vine la noi, ecran de 7 inch, ceasuri normale, un radio din ăla, uite atâta e, de subțire, da, cât puța de furnică. Urmează Accenta. Același ecran, sistem de infotainment, 8 inch, 6 boxe, fără head-up display. După aia urmează N-Connecta, ecranul de 12 inch, ecranul de 10 inch, dar același sistem de 6 boxe, în schimb ai head-up display.
pe care o să-l arătăm nu acum, stai. După aia Tecna. La Tecna și la Tecna Plus, 12,3 inch, 10 inch, head-up display și sistemul de sonorizare Bose cu 10 boxe, care la Nissan bubuie de mănâncă pământul. Efectiv, tare, clar, nu distorsionează. Au făcut bine ce au făcut ăștia de la Nissan. Și toate sunetele mașinii sunt făcute de către Bandai Namco, ăla de centură sau când pleci din mașină. Deci cam așa sunt combinațiile. Și acum, hai să vă prezentăm fiecare lucru în parte. Începem cu head-up display-ul, care îți mai dă și informații despre navigație și se văd dungile de la parbrizul încălzit. Ha, ce tare! Acum dacă focalizăm mai departe, nu se mai văd, dar dacă focalizăm pe parbriz, se vedeau. Uite, se văd așa un pic. Ce trebuie să țineți minte este că acest tablou de bord l-ați mai văzut și la Nissan Qashqai, la episodul cu Nissan Qashqai. Dacă nu l-ați văzut, vă uitați acum. Acesta este tabloul de bord, refresh rate bun, rezoluție bună, răspunde bine, o grămadă de informații. Apoi, dacă te duci la setări, poți să schimbi mai multe chestii, inclusiv modificare instrumente și poți să mai modifici și ce scrie în afișajul personal, adică aici în stânga. Da? Eu am pus viteză medie, da? Pentru că mi se pare cea mai logică. Da? Cam așa este. Un tablou de bord cum rar mi-a fost dat să întâlnesc, însă atunci când ai pilotul automat, ProPilot-ul ăla, îți schimbă din ce meniu ai tu consumul sau altceva, îți schimbă în sistemul ăla de conducere. Trebuie să intri iar și să te duci la meniu care te interesează pe tine, pentru că oricum ai în dreapta aici aceleași informații. Deci, o chestie la care Nissan ar trebui să mai lucreze. De aproximativ 15 ani, sistemele de infotainment de la Nissan se întreabă unde sunt și caută scopul în viață, unde sunt. Stradă necunoscută în datele hărții. Da? Deci, efectiv, ele nu știu unde sunt. Hai să vedem. Același sistem l-am prezentat și la Qashqai. Nu o să mai intrăm în atâtea detalii pentru că l-aveți acolo. Deci dacă vreți, uitați-vă și la Qashqai. Widgeturi, da? Widget, vizitator, vreme, toate aplicațiile. Dacă vrei așa ceva, ne intrăm după aia. Amazon Alexa. Alexa, fă ceva! Dacă ai cont pe Alexa, pe Amazon, whatever. Conexiuni, servicii Nissan Connect, da, și alte setări cu privire la ceas. Și mergem la navigație. Uite câta harta, dar e împărțită în două. Ha! Ce chestie! Oricum, chestia asta nu va folosi absolut nimeni niciodată, pentru că avem Apple CarPlay și Android Auto cu Waze și Google Maps. Poate în străinătate. La media te duce direct la Apple CarPlay, da? Deci nu mai ai nicio șansă. Apple CarPlay, aproape ecran întreg, frumos, se vede că filmăm de 1 martie, de mărțișor, răspunde bine, ecranul mare, culorile bune, îmi place. Apoi mergem la aplicații, notificări, Premium Traffic, Nissan Connect Services, Nissan, whatever, poziția pe GPS. Scuze dacă îți arată și sateliții, dar nu cred că ți-o arată. Numărul de sateliți, ba da, uite, îți arată numărul de sateliți. Altitudine aproximativă, calculează 3 dim. Așa. Aplicații downloadate, Alexa și altele. Mă rog, și proiectare smartphone, Apple CarPlay și Android Auto. Motivul pentru care n-apărea și Android Auto acolo e pentru că am deja conectat Apple CarPlay. Dacă nu era nimic conectat, îți apăreau amândouă, așa cum mi-a apărut mie la început. Apple CarPlay wireless, Android Auto cu fir. Prima oară când folosesc și eu Apple CarPlay wireless, ca seară când am luat mașina, mi-am uitat cablul acasă. Și acum doar îmi încarc telefonul. Dar uitați-vă la chestia asta. Mașina asta stă de nu știu cât timp pornită. Deci noi am ajuns să filmăm undeva pe la 11. Stă de 3 ore și ceva pornită și mi s-a dus 40% de baterie, stând pe Apple CarPlay cu mașina pornită. De asta a și crescut consumul, că am stat cu motorul pornit. Dar de asta recomand Apple CarPlay cu fir. Da, îți încarci telefonul și nici nu se încinge telefonul dacă tragi, da, curent din telefon. Deci recomand CarPlay wireless, plus că CarPlay cu fir, plus că pe wireless se mai deconectează din când în când, nu la mașina asta, în general mă refer. Deci, fir rules! Înainte să plecăm la condus, am uitat să zic că volanul se reglează manual, ai reglaje foarte bune și volanul nu cade, unde îl pui acolo rămâne foarte mișto și măsoară 37 cm în diametru, adică cât este standardul din industrie. Începem ca de obicei hai să începem cu camerele, da? Hai să vedem, camere, stânga, dreapta, rezoluția e ok, putea fi mai bună, dar e ok. Multe moduri de cameră, indicații dinamice și acum hai să începem cu parcarea automată.
Așa, să vedem de care parcare. Să o punem laterală. Hai să o punem laterală cu spatele. Să vedem dacă găsim... Ia, găsi loc. A găsit loc, ia. Locul. Ok, pornire. Hopa. Sunt curios dacă o să dea în Volvo ăla. Semnalizează singură. Ok. Verificați perimetrul înainte de manevră. L-am verificat și a făcut tema foarte bine. Curios dacă parchează pe dungă, mă. Fii atent că dăm Volvo ăsta. Fii atent, care e parcat prost. Ia, uite-l. Sunt curios dacă se oprește. Fii atent. Ce tare. Bravo! Pe dungi, cu mai mult loc pe stânga ca să ai loc să ieși, dacă ești șoferul, foarte bine. Și acum, hai să mergem să o conducem. Bun. Silent, silencio stampa. Uite, îți arată și aici, în față. Da. Dungulița. Mod, că și pe mod nu se întâmplă nimic. Ok. Acum mergem frumos. Și am plecat. Hai să o trecem pe... No, hai că facem un launch mai acolo, că e poliția în spatele nostru. Liniște la galerie, trecem climatizarea pe 20 de grade, poți să selectezi și climatizarea în spate. Poziția la volan și scaunele confortabile, bune, un pic de susținere laterală, pielea este aderentă, oglinzile sunt mari, vizibilitatea bună și în spate, bună și 3 sferturi, că mai avem un geam acolo, 60,9 decibel pe decibel, metru la 80 la oră pe traseul meu de test. Mașina se conduce foarte, foarte ușor. Acum suntem pe Eco. Volanul se ține foarte bine în mână, pielea e de calitate, ai decupaje frumos, n-ai padele că n-ai de ce. Da. Și acum, pentru că suntem în linia dreaptă, hai să facem o șmecherie. Trecem în modul standard, scoatem e-pedal-ul și nu suntem pe modul braking, da? Ăsta e modul normal, cam așa pornește mașina. Ce e interesant este că mașina nu revine la setările pe care le-ai ales tu. Deci dacă eu merg pe Eco, pe braking, asta oricum nu, că o setezi tu. Dar dacă tu mergi pe Eco și pe e-pedal, ele se dezactivează și merge pe normal și pe drive, fără e-pedal, da? Hai să vedem. Acum mergem pe electric frumos, ne arată acolo că mergem pe electric, bateria se descarcă, exact ca o mașină electrică. Evident, nu vom avea performanțe de mașină electrică pură, pentru că mașina, trebuie să se comporte cumva ca un model hibrid, adică nu va avea accelerații fulminante. Acum motorul a pornit, încarcă bateria și observăm că el este pornit de la o torație foarte scăzută, exact ce a zis Nissan că face, ca să nu te deranjeze pe tine. Ok, iei piciorul de pe accelerație și avem un pic de coasting. Da? Acum, dacă o trecem pe modul Eco și luăm piciorul de pe accelerație, avem un pic de regenerare, nu de coasting, da? Pe normal. Pe Eco nu avem deloc regenerare. Face coasting 100%. Dacă o trecem pe sport, pac, un pic de regenerare. Dacă o trecem pe normal, aceeași regenerare. Și dacă o trecem pe Eco, scăpăm de regenerare. Foarte mișto. Acum, suntem pe Eco, punem în braking să avem regenerare pe Eco, luăm piciorul de pe pedală și avem cam jumate de regenerare. Dacă o trecem pe standard, pe braking, nu mai e nicio diferență de regenerare, indiferent pe ce mod suntem. Dacă suntem în braking. Și dacă accelerăm iar și mergem pe e-pedal, e-pedal, avem maxim regenerare. Deci dacă vrei maxim de regenerare, e-pedal și braking. Exact ca la Nissan Leaf. La Nissan Leaf, cu cât ai modul mai eco, cu atât ai mai multă regenerare, e-pedal încă o dată, braking încă o dată și ai mai multe moduri de regenerare. Uite, dacă o scoatem din braking, trecem pe drive și o trecem pe standard cu e-pedal, avem... uite, la asta nu mai e. Deci la asta avem e-pedal indiferent de mod. Și dacă trecem pe eco cu e-pedal pe drive, ar trebui să avem mai puțină regenerare. Dar nu, pe e-pedal ai regenerare completă, indiferent de ce mod mai ai tu. Deci tu poți să treci în drive
Dacă ai e-pedal, regenerarea e aceeași mereu. Interesant. Așa e și la Qashqai. Bun. Acum hai să o lăsăm pe, deci, e-pedal, tot ce vrei. Mașina nu se va opri. Undeva la 10-9 km pe oră mașina rămâne așa. Dacă activăm autohold-ul, trecem pe sport, trecem pe drive, lăsăm e-pedal-ul off. Da, hai să vedem cât de repede accelerează mașina. Hop. 60, 70, e rapidă. 100, bravo. Deci 7 secunde, îi face. Acum suntem pe sport, da? Hai să vedem cum e mașina pe sport. Și se vede cum buzunarele fiind prea mari îmi zdrângăne dozele prin mașină. Ce răspuns bun are. Aici pe sport îți dai seama că mașina se bazează pe motoarele electrice să funcționeze. Sunt curios dacă direcția se mai întărește. Se întărește pe sport, așa este. Se întărește un pic pe sport, fiind asistată electric. Însă, la fel ca și Nissan Qashqai, direcția este mai rapidă decât te-ai aștepta. Simți greutatea, însă, față de Qashqai, se vede cum mașina funcționează foarte dinamic, pentru că tot transferul ăsta de cuplu este electronic. Pe față avem și un diferențial electronic cu alunecare limitată și mașina se duce, adică poți să mergi la viteze ok. Drumul ăsta e destul de denivelat. Mașina asta nu prea îl citește, evident, dar îl filtrează foarte bine. Ești foarte confortabil, stai foarte bine, stabilizat. Ai un pic de ruliu, ai un pic de tangaj, că e mașina înaltă și e grea, dar, așa per total, destul de distractivă, așa. Uite, intri în virajul ăsta, te-ai aștepta să subvireze mașina și, într-adevăr, mașina subvirează, însă puntea spate trimite cuplu astfel încât mașina să se rotească. Mașina, când intră în subvirare, intră ESP-ul, dar mai mult transmite cuplu pe puntea spate astfel încât mașina să se rotească. Interesant. Un fel de Active Yaw Control, cum făcea Mitsubishi pe Evo-uri, doar că e totul realizat electronic și electric cu aceste motorizări. Foarte ca lumea mașinuța, nu mă așteptam așa, știi? Adică simți cum puntea fața alunecă, vrea să fugă. Uite, opa. Și după aia vine puntea spate și foarte mișto. Te rotești așa. Băi, ești nebun. Ai și un pic de feedback în volan, în direcție. E o mașină foarte matură și surprinzător de plăcută la condus. Pedala de frână, da, care era punctul slab la Qashqai-ul e-Power, la asta e un punct forte. Brake booster-ul ăla electronic chiar își face bine și faci trecerea asta dintre regenerare și frână, se face mult mai natural. Plus răspunsul la pedală, care e bun. Evident că o să crească consumul dacă te dai la ea, o să crească consumul la fel cum crește consumul și pe autostradă. Acolo unde mașina ia un 8 și ceva spre 9. Dar aia e. Nu le poți avea pe toate. Uite. Nu o să ai nicio problemă la vreo depășire, ceva. Niciodată. Dacă este să mă întrebați pe mine, cel mai bun mod este modul Eco, ori pe drive, ori pe braking, cu e-pedal. Poți să modulezi tu regenerarea din pedala de accelerație, exact ca la o mașină electrică. Depinde cum vrei să mergi. Uite, dacă poți să modulezi, eu acum merg cu coasting. Interesant este că e cam foarte greu să o pui acolo pe zero, știi? Cum pui la anumite mașini electrice din pedală, e ori foarte puțină regenerare, ori foarte puțină accelerație. Nu poți să-i dai full coasting decât dacă ești pe modul Eco, pe drive și fără e-pedal. Și doar atunci mașina e în full coasting. Da, e ok. Chiar e ok. Uite, o chestie pe care a implementat-o Nissan. Ești pe drive, da, pe modul normal, ai un pic de regenerare, nu se aprind stopurile. Dacă îi dai pe e-pedal sau pe braking, oricare din ele, se aprind stopurile și se aprind stopurile și aici pe ecran, ca tu să vezi acest lucru. Și în momentul în care mașina ajunge la 10 km pe oră și face creeping, sau cum vrei să-i spui, atunci pedala de frână nu mai este activată foarte tare. La Nissan X-Trail, la fel ca și la Qashqai, majoritatea sistemelor de asistență vin în standard. Ok, camerele, parcare automată, ProPilot-ul, astea le cumperi, dar sistemele de siguranță, ele vin în general în standard. Acum, suntem aici, am pus pe 80 de km pe oră, sistemul de menținere al benzii merge, ne apare și pe head-up display, head-up display-ul foarte bun. Și acum, avertizare și volanul este
capacitiv. 3 distanțe la pilotul automat. Și exact ca la Qashqai ar trebui să facă șmecheria aia cu să-ți dea șocuri să te trezească la realitate în cazul în care tu adormi. Ia, avertizare. Mă depășește focusul, e bine. Oprire de urgență. Uite, dar virajul ia. Bandai Namco, zici că te joci Mario. Și mașina se oprește cu avariile puse. Și nu avem nimic, nicio mașină în spate. S-a oprit de tot. Gata. Deci te oprește de tot. Crede că ai adormit. Foarte tare. Da. Volan capacitiv, nu rezistiv. Sistemul răspunde bine. Virajele le ia bine. Și te oprește siguranță. Anumite sisteme pur și simplu se dezactivează și tu intri în pom. Ați văzut ăla cu Peugeot-ul de a pus sticla să conducă pentru el. Dar Nissanul X-Trail, mașină foarte, foarte bună, foarte, foarte matură. Dacă merită banii, numai voi puteți să spuneți acest lucru. Apple CarPlay, Bose, materiale bune, spațioasă, 7 locuri. E o mașină completă, așa, completă. Și interesant e că e trecută la hibridă. Putea fi trecută la mașină electrică range extended, cum era BMW i3, ca să parchezi gratuit în continuare, că acum nu mai e voie cu hibridele să parchezi gratuit. Dar asta este o electrică cu range extender, exact cum sunt locomotivele electrice pe motorină. Gata, aici se încheie episodul. Mulțumesc pentru atenție. Aveți și Nissanul Qashqai, Nissanul X-Trail, aștept părerea în comentarii. Dacă mai aveți întrebări, puteți să le puneți. Mulțumesc pentru atenție. Am uitat să facem poza de thumbnail, dar nu e nicio problemă că o facem noi cândva. Vă mulțumesc pentru atenție. Harry Potter la cameră, Caras Creative Studios pe Instagram. Eu am fost Luci Popa, Bogdan editează și cam atât. Nu uitați de Car Vertical, 20% reducere în descriere, grupul de Telegram cu abonații. Ne vedem la următorul episod. Eu am fost Luci Popa și ca de obicei, Mașini cu Luci Popa se încheie.